Bună ziua, eu sunt Mihai Vârtăjaru de la Legăturii Arta Cărții. Bun venit la cel de-al 5-lea episod din seria noastră tematică, unde vom discuta despre primele 4 formate tradiționale de carte. Acestea sunt cele mai importante formate tradiționale, cele la care se rezumă toate celelalte de după și o să vedem cam cum decurg fiecare formate din cele mai mari, având în vedere dimensiunea inițială a coalei tipografice. Pentru a face lucrul ăsta și pentru a înțelege cât mai bine procesia numerică a formatelor, o să vă rog să faceți următorul lucru. O să faceți un tabel, luați o coală de hârtie, faceți un tabel, o să păstrați tabelul pe parcursul a 2 episoade din seria noastră. O să faceți un tabel având 8 rânduri și 7 coloane. Pe ultimele 2 rânduri nu o să notați absolut nimic. Tabelul o să arate cam ceva de genul acesta, necompletat. Ultimele 2 rânduri o să le lăsăm necompletate, deoarece sunt formate de carte puțin mai neobișnuite și care nu se întâlnesc de foarte, foarte multe ori. Dacă ne uităm la tabel acum, o să vedem cam ce trebuie să conțină. Pe prima parte, pe primul rând, o să notăm, în prima căsuță o să notăm număr, apoi abreviere, apoi fălțuire, apoi foi, pagină, lungime și lățime. Eu le-am notat cu mici semne abreviate și o să le folosim pe acestea pentru a ajuta procesul de învățare cât mai mult. O să trecem la cel de-al doilea rând, pe care o să notăm la nume, o să notăm coală. Având în vedere că fiecare dimensiune de coală este diferită în funcție de epoca și de tipografia în care a fost folosită, noi o să notăm la abreviere absolut nimic, la fălțuire nu o să notăm nimic pentru că este coala tipografică întreagă, fără niciun fel de fălțuire. O coală nu conține foi, nu conține pagini și nu o să notăm nici la foi, nici la pagini absolut nimic. La lungime o să notăm 60, este partea cea mai mare a colii tipografice, și la lățime o să notăm 48. Am luat dimensiunea de 60 și de 48 pentru că este una dintre cele mai folosite formate în legăturia de carte din țările române, în tipografia de carte din țările române. Pentru fiecare format tipografic, pentru fiecare epocă tipografică și fiecare zonă tipografică chiar, o să avem pagini diferite, o să avem mici fluctuații de dimensiuni și normal că tabelul acesta servește doar unui scop demonstrativ pentru a înțelege cât mai bine cum anume se face acest format și cum anume trebuie menționat într-un catalog sau într-o descriere bibliografică. Primul format tipografic este numit folio, este cel mai simplu format tipografic și avem o coală tipografică tipărită pe ambele părți. Se găsește în mijlocul. Se execută o singură fălțuire. Primul format se numește folio. Toate denumirile sunt în latină. Acum o să mergem la tabelul nostru și o să notăm la cel de-al 3-lea rând, sub coală, denumirea de folio. La abreviere o să punem un 2 normal și un IO, terminația IO, în suprascript, în partea dreaptă. Am văzut că am făcut o singură fălțuire, o singură mișcare executată cu fălțuiala, așa că la fălțuire o să trecem cifra 1. Uitându-ne la câte foi conține un folio, avem 1, 2, deci foaia tipografică fălțuită o singură dată o să rezulte 2 foi și numărul de pagini va fi, bineînțeles, 1, 2, 3, 4 și o să trecem 4 pagini. Un astfel de folio obținut dintr-o foaie de 60 pe 48 o să măsoare, bineînțeles, 48 pe 30.
Din ea o să fie tăiat, bineînțeles, în momentul în care se va face o carte, se va lega și așa mai departe. Însă, important este să știm că aceste secțiuni nu se cos între ele așa cum sunt, ci se pun mai multe foi tipografice care o să constituie un singur caiet. Una între alta, fie în 3, în 4 sau în mai multe și o să fie cusute. Primul format este folio. Pentru cel de-al doilea format am luat o coală de dimensiuni similare, de 60 pe 48. O să executăm exact aceeași mișcare ca pentru a obține un folio. Găsim mijlocul. Fălțuim o dată, întoarcem foaia. Și fălțuim a doua oară. Cel de-al doilea format principal se numește quarto, din latină, care înseamnă împătrit sau sfertecat. Pentru formatul de quarto o să ne mișcăm spre rândul 4 din tabelul nostru, o să notăm denumirea lui în latină. Apoi o să mergem la abreviere și o să notăm un 4 cu suprascript to, quarto. Pentru fălțuiri am văzut că avem prima fălțuire și cea de-a doua fălțuire, așa că o să notăm cifra 2. La foi o să notăm 1, 2, 3, 4 foi. De obicei, acesta este genul de carte de cult din țările române. Are un format puțin mai pătrățos, puțin mai larg decât cărțile ceva mai mici și sunt câte două astfel de foi puse în fiecare caiet, așa că avem destul de puține pagini și cusătura trebuie să fie făcută fie cu o ață ceva mai subțire, fie o cusătură pe sărite, pentru ca cartea să nu se îngroașe foarte mult la cotor după ce se termină coaserea. Reîntorcându-ne la tabelul nostru, de moment ce o să avem 4 foi, fiecare pagină, pe o parte și pe alta, avem un număr de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pagini. Pentru acest tip de format de carte o să avem numerotat caietul din fiecare carte undeva pe prima pagină și pe a doua pagină. Deci o să avem caietul 1, foaia A, caietul 1, foaia B, iar ultimele nu vor fi numerotate pentru că se vor găsi într-o relație de simetrie cu primele foi din caiet. O să vedem și numerotarea chirilică cum arată și numerotarea clasică latină. Avem astfel formatul quarto cu două fălțuiri, 4 foi, 8 pagini și am obținut o carte de 30 pe 24. Cam aceasta ar fi formatul clasic pentru cărțile tipărite pe la noi. Pentru cel de-al treilea format o să facem următorul lucru. Nu o să vă vină să credeți, dar culmea, da, facem exact același procedeu. O să luăm o coală de aceeași dimensiune. O să fălțuim prima dată pentru a crea, ați ghicit, un folio. Apoi mai fălțuim a doua oară pentru a forma un quarto și apoi fălțuim și a treia oară pentru a crea un octavo. O să trecem la tabelul nostru încă o dată și o să notăm pe cel de-al 5-lea rând noțiunea de octavo, adică în 8 părți. La abreviere o să scriem cifra 8 împreună cu terminația VO în suprascript. Am văzut că am avut 1, 2, 3 fălțuiri. Bineînțeles că nu putem să le numărăm pe toate așa cum sunt, pentru că sunt încă netăiate, dar dacă aveți încredere în mine, o să aflați că sunt fix 8 foi pentru fiecare caiet. Și, bineînțeles, de pe o parte pe alta, câte o pagină, câte două pagini, avem 16 pagini numerotate. De obicei, la cărțile vechi avem numerotate numai foile, undeva în dreapta sus. Deci aici o să avem foaia 1,
cealaltă o să fie foaia 2, foaia 3 și așa mai departe până la foaia 8, în timp ce pe spate nu o să găsim niciun fel de numerotare, însă în partea de jos o să avem caietul numerotat, aici o să avem caietul 1 cu ala A, 1 cu ala B, 1 cu ala C și 1 cu ala D. Sau ce sistem de numerotare o să avem în funcție de zona în care a fost tipărită cartea. Avem astfel formatul Octavo cu 16 pagini. Am obținut o dimensiune de 24 pe 15. Bineînțeles că o să varieze în funcție de zona în care a fost tipărită cartea și de dimensiunea foii de la care s-a pornit. Cel de-al patrulea format și ultimul din suita noastră de formate clasice se numește sextodecimo. O să luăm, bineînțeles, foaia și nu o să vă imaginați ce facem cu ea. Exact același lucru ca și până acum. Vom face o fălțuire și vom obține un foliu. Vom face cea de-a doua fălțuire și vom obține un quarto. Vom face cu foarte, foarte mare grijă cea de-a treia fălțuire. Și vom obține un octavo. Și acum, cu puțin efort, pentru că cu cât se face formatul mai mic și cu cât se adună mai multe foi, trebuie să fim foarte, foarte atenți. Nu neapărat în partea inferioară a colii tipografice, cât în partea superioară, acolo unde sunt adunate de acum deja trei fălțuiri. Mai fălțuim și cea de-a patra oară pentru a obține un format și mai mic. Și anume sextodecimo. Ăsta este un exemplu destul de extrem de sextodecimo. De obicei sunt puțin mai voluminoase decât exemplul ăsta, însă noi am lucrat pe un exemplu de foaie folosit în țările române. O să ne întoarcem din nou la celebrul tabel pe care noi o să învățăm formatele și o să vedem în cel de-al șaselea rând, la prima coloană o să scriem denumirea, anume sextodecimo, din latină, care înseamnă în 16 părți. La abreviere o să notăm numărul 16 împreună cu terminația mo în suprascript. La fălțuire am văzut că am folosit 4 astfel de operațiuni, iar la foi am obținut 16 foi. Mă credeți pe cuvânt, nu pot să le tai pe toate. La numărul de pagini o să scriem 32 de pagini. În momentul în care am terminat 32 de pagini, ne dăm seama că pe cea de-a 33-a pagină o să înceapă cel al doilea caiet sau următorul caiet din carte. Iar ca dimensiune o să notăm aproximativ 15 pe 12. Pentru coaserea unei astfel de cărți, de obicei se păstra cola tipografică fălțuită și netăiată, astfel încât mijlocul putea să fie găsit mult mai repede pentru coasă și nu trebuia să căutăm peste 8 file, peste 16 pagini de fiecare pentru a găsi mijlocul. Astfel, în momentul în care erau manipulate foile de tipografie, găurile se făceau fie la mijloc, fie se încrestau pe cotor și putea să fie găsit mult mai ușor în momentul în care manipulam foaia tipografică dinspre capul cărții și putea să fie cusută. Pentru atenție, până peste 2 săptămâni, eu sunt Mihai Vărtăjarul de la Arta Cărții. Mulțumesc frumos!